la Fit Perfect, iar astăzi vom găti împreună o variantă de mic dejun foarte populară și anume porridge cu banane, așa numitul ovăz fiert cu banane. Acest mic dejun este bogat în carbohidrați și este bine să-l consumăm înainte de antrenament. Eu de regulă consum carbohidrați la prânz și la mic dejun, așadar haideți să-i dăm drumul. Bun, pentru porridge avem nevoie de 30 de grame de oats, mix de semință, goji deshidratat, o banană pe care deja am tăiat-o și îndulcitor. Am pus la fiert 20 de ml de lapte de migdale cu 20 de ml de apă. În timp ce fierbe, punem în jur de 3 lingurițe de oats. Ideea este că eu nu folosesc cântare de bucătărie și de obicei eu măsor ochiometric cu lingura. Ok, 3 lingurițe, 4 lingurițe. Bun. Perfect, în regulă. Acum așteptăm până când fierbe și după ce fierbe vom introduce bananele. Bun, fulgii deja fierb și voi introduce bananele și le voi lăsa să fiarbă în jur de 5 minute, după care presărăm cu goji, 2 lingurițe de goji. V-am zis să eu le măsor ochiometric. Bun. După care punem semințe. De asemenea, două linguri. Ok? Și urmează îndulcitorul. Eu folosesc acesta pe post de tablete. Punem în jur de 3. Ceva de genul. Bun. Acum lăsăm tot acest amestec să fiarbă în jur de 5-7 minute. Suntem aproape gata, mai fierb în jur de 3 minute, după care urmează să facem plating-ul. Delicios! În cazul în care încercați această variantă de mic dejun, aștept feedback-uri și comentarii. De asemenea, pentru mai multe informații legate de un lifestyle sănătos, tips and tricks, cum să slăbiți, cum să nu mănânci pe bază emoțională și workout-uri, vă invit să urmăriți canalul meu de YouTube. M-am pupat! Pa!